cumva la o problemă de autoritate la business. Asta este. Oricât am vrea sau Problema de autoritate este generată de un șef. Eu nu spun că nu e generată. Eu spun că există problema. E clar că e generată. Eu nu spun că De un șef birou și răcnește din toți rărunchii să-i aresteze pe toți și care se comportă ca un oligofren și care mai este și vicepreședinte CNP și care sub anonimatul comentariilor de la niște articole din ziar instigă oamenii la insubordonare. Eu nu știu dacă n-ar trebui IGP-ul cu serviciile care sprijină activitatea IGP-ului să ia măsuri împotriva acestui derapaj și un comportament deviant, nu împotriva mea. Pentru că mâine, dumneavoastră, dacă credeți că rezolvați problema, nu dumneavoastră, vine altul care nu o să-i placă domnului Rustorin Iovu și o să pățească același lucru.